scris peste un pamflet. De dragul distracție, nu am nimic cu Mateo Anonim și hai să începem. Mateo Anonim, nu faci nimic, nu mai postezi, te lăsa de YouTube, nu mai faci episoade, ai lenevit. Eu ce să mai zic, că ai urcat în abonați, numai din promovări și din abonații mei. Fără mine n-ai fi fost nimic, doar prin promovări ai ajuns unde ești acum. Fără promovări n-ai fi făcut nimic, ai fost prost și le-ai zis colegilor să se aboneze la alții undeva, nici de cum la tine. Eu am fost deștept, am urcat unde a trebuit. Față de tine am ajuns unde a fost nevoie. Stai numai pe YouTube, nu filmezi niciodată. Tot ce faci este să faci numai ce crezi, dar filmează și altceva. Nu numai povești, numai povești cu pești, vorbești că vei filma mâine, filmezi mâine. Încep să faci cu facecam. Pic de engleză, nu știi eu ce să fac, asta este. Acest rap battle a fost de dragul distracției, un pamflet. Mulțumesc pentru atenția acordată, sper că nu te-ai supărat, anonimule. Am pus așa ceva, pa, pa.